Salut și bine v-am găsit la primul episod de Minecraft aici împreună cu Alex. Salut! Astăzi o să facem o serie, o să începem o serie de Minecraft. Dați like și subscribe dacă vă place și hai să începem. Bro, Hai, la dezalemn? Păi da, pui mei, fac aici crafting table. Păi bro, tu las copacul ăsta nemâncat? Da, ce cura. Bro, Hai să Alex, vedem tac. ce facem aici. Facem prima dată unelte, da, îți dai seama. după facem alte unelte și după cu acele unelte Puneți creăm tu, alte... auzi? Nu mai spari tu copacul ăla cu crafting table și puneți jos ca să-mi fac sionet. Da, da. Dacă mi-l spargi. Mm. Nu am cu ce să ți sparg. Eram sigur. Și mai e nevoie să fac topor de lemn? Nu prea. Că îl consumă Nu, el. păi faci doar pichet ca să iei... Acum piatră! Piatră! Dar Uh, unde? La mâncare. Ajutor. doar tu? Deci bun, două. Învățăm să numărăm cu Gabi. 1. Stai că suntem la 4. 1. Bro, iar am zis 1, prost. Domnule Humus, am găsit mina. Hai că mergem noi, uite, omul deja s-a dus. Bă, nu pleca cu crafting table-ul. E acolo ca de la tine. Amin. S-a gândit și eu odată să place ceva. Bombă. Bă, dacă dau în albinele astea, ce se întâmplă? O să mori, probabil. Vine noaptea. Bro, unde crafting table-ul ăla? E acolo unde l-am lăsat. Ne facem Bro. Hai, lasă-mă că ești... Urcă tare. N-ai stil, dispari. Aha. N-ai stil. M-a lovit. Bravo, mai stil. Bro, Dar chiar unde e crafting table-ul ăla? la mine. Facem și un toporiscă. S-a luat. Facem și un furnal. Furnalul se face așa, Gabi, nu invers. Facem și pământa. Nu mine nu, dacă eu sunt... Bro. Bro. Ajutor. Asta o bat. Te bat. N-am prea. Gata, te-ai calmat? Ok, gata, s-a calmat. Bro, ce vreau să fac? O sabie? Stai, gândește, Gabi, gândește atunci. Explodează! N-am cărbune, așa că o să-mi folosesc pickaxe-ul de lemn. Doamne ferește! Nu, că de-aia n-am. Nu pot să alerg. Coi, dar avem o fucking de aia de mâncare. Bro, mai am 2 inimi, lasă-mă, te rog, să mai mănânc încă una, să-mi fac full. Ce om! A spamat click-ul ăla. Deci, bă, s-a aruncat în apă. Hai, bă, ieși afară că te las. Hai, ia-le. Vreau să fac față de aia, gen. Am glumit. Bro, era o vacă și niște porci în Ai partea. crafting table, baby? Bro, te rog, nu mai spune așa. Data viitoare cred că te-am. Te exciți, a? Nu, lasă, nu. Bro. Nu de aia, dar am... I wish I knew you wanted me. Care vreau să-l fac. Bătaie între doi inteligenți. Mă, sper să mă piși câte viață mi-a. Mă, omule, dă cu toporul, că toporul dă damage mult mai mare. Bro, ce a fost asta? Ce tu ai auzit? Nu spune că a căzut. Nu, n-are cum să cadă din... Uite-l. Bro, da. Omoare Iron deja pisamas pe el. Face ca mine în serial. Hai, coi. Bună găină, vrei un ou? Poftim, îți dau, mai am 2 de la mine.
Bă, da, Băi, mor. doar tu? Știi ce n-am găsit eu? Viață. Și aia. Un zombie, mă, din gât făcut din sârciu. Enderman, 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 Enderman. Du-te cu aia, păi mei. Domnule Alex, dar nu sunteți singurul care a găsit o mină. Faza proastă e că e întuneric și nu văd nimic. Domnule Fumus, deja am 2 de astea de aer pe mine. Omul și-a consumat. Mi-am făcut piche, mi-am făcut armură. M-am găsit mâncare acum. Amin, am găsit cărbune. Amin. Bă, de fin. Bro, iar ne Cum des... dădeam să apă fuda, mă, ok. Omule, n-am viață deloc, ești nebun la cap. Ce să fie pe fu? Ăsta- Lasă-mă, te rog eu, lasă-mă. N-am nevoie de prieteni, tu nu ești prieten. Lasă. Bărut. Facem XP, level 5 și după ne ducem să dăm cu artific, nu știu. Bro. Porcusori! Bro, ce pui mei cu mina asta? Cu aia asta nu mai mină, nu e asta subacvatică. Ce? Da, lasă-mă, frate! Da, nu cred că mai trebuie să fiu mina asta, că nu... Dacă are Iron, mi lași mie. Mhm. Lasă aer, nu e decâtat. Mulțumesc. Da, nu văd nimic cu aia să-mi bag. Bă, devine mina asta de întunecate, atât de căcat. Oh, dar cum vrei să fii o mină, frate? Bă, dar parcă înainte mai erau mai luminoase. Am eu torțe dacă vrei. Îți dau pe... Am și eu. Îți dau una pe 3 bucăți de aer. Viața mea am doar o bucată, așa că... Nu-ți dau nici măcar jumătate de torță pe coaie. Ce om ești. Iar Albin. Ia Dar dacă mi-a răspuns aia. Vezi, se întâmplă dacă nu te joci? Să fac schema? Schema. Era gata să mor, era gata să mor în palpitații ca inima. Că nu. Mm, Băi, nu fi. Hello? da. Am crezut că a căzut în gaură la bisală, dar aparent măsa n-are gaură. Bro. Ia, poftim asta să Te comentam, nu las puțin. Dar găsești și o mâncare pe aici. Bravo, Gabi, ai sărit bine. Ce tehnica cu căcat. Dacă îți dai TP, nu de alta, dar sunt în mine și vreau să găsesc diamante înaintea ta. Om are probleme și păsărea m-a făcut la fel. Nu, N-a găsit. nu, mă duc să iau niște iron și după ies, că în mine merge în alt episod. Îmi iau mâncare, că n-am deloc. Făcuță! Doar explorez pe aici să văd ce chestii mai sunt. Făcuță, ful de mine, n-ai dreptul! Bro, săraca vacă. Porc! Bro, s-a auzit porcul cum a murit. Așa, să am și lag, băgame și... Mi-ai auzit? Ce? S-a auzit porcul când ai murit, când l-ai omorât. Bun, să împărțești De ce te-ai putut la mine? ca să-mi ies din mina aia că trebuia să urc apa și mi-era lene. Bun, și mai... Ai, frate, și în soare... Ăsta are lopată de iron! N-a dropat-o, păi s-a mai pe el. Deci, domnule Alex, nu numai dumneavoastră ați găsit iron. Și am făcut pickaxe-ul de aer. Bravo, domnule. Uitați, un premiu atât de mare încât să fie mai mare decât Oscar. Dar chiar, cât de mare e Oscar? Nu, omule, mă refer ca importanță, nu ca mărime, că e mic Oscarul ca trofeu. Știu, bro. Mă refer ca... Mă, ce vreau să facă din cauza ta? Nu mai gândești. Nici nu o făceai înainte, dar acum chiar că nu mai gândesc. Ce vorbește?
Și stai nici că mi-am amintit viața mea. Bă, aia nu... Aia... Bro. Nu o să folosesc ca să... Nu băgați în seamă. Bună, Bacu. Ce mă? Nimic. Ești cum a până Bacu? Bună, Bacu. De până Bacu, eram what the fuck. Da, numai la bag mi-e gând acum. Lasă că mi-e cam asta că mă... Sau spuna? Dude, nu, logica marcaturii următoarea. Unde pula mea e căcatul ăla? Unde ești, bă? Da, e clar. What the fuck? Ai vrei să fur diamant sau ce? Mă, omule, nu mergem în mină. Tu morți, mă. Tu morți. Mori. Supărați, Te rog, omoară-mă! Te rog! Ce? Omoară-mă, nu mai vreau să ascult muzica asta. Asta a fost tactică. Bă, coaie. Bătuși? Ăsta da, mai e unul. Morții familiei lui Sergiu. Bro, săracul copil care nici măcar nu-i băgat în serie. O să-l aducem mort, da. Îl aducem. Îi le aduce la Parastas. Exact. Supărați. Aoleu, dar te rog eu, nu mai cânta supărat. Nu știu cum e intrat în ca melodia asta. Am probleme mentale. Dacă ai probleme, cheamă, o să Tiganii. Bă, da, noi am fost peste tot cu aia? Păi dacă tu ai venit din partea asta și am venit din partea aia, oare Păi ce n-am fost, înseamnă? nu e totul terminat, dar era un clip acolo și am fugit. Păi zi asta cu coana. Auzi frumos? Oh. Supăra. Bro, Bro! mulțumesc. Aia e fundătură. Ce ai făcut? Am căzut de pe... Bă, episodul viitor căutăm un sat. Cred că ăsta a fost episodul. Auzi, mă? Vă salutăm, vă pupăm.